Gorjenii au ratat deja primul obiectiv. Peste 5.000 de spectatori au urmărit aseară meciul vedetă din Cupa României dintre Dinamo și Pandurii. La fel ca anul trecut, elevii lui Pustai au fost eliminați din competiție de Câinii Roșii ai lui Stoican. Gorjenii au jucat slab, oboseala acumulată și problemele medicale ale unor jucători importanți și-au spus cuvântul și au înclinat balanța în favoarea dinamoviștilor. Dragoș Grigore a marcat unicul gol al meciului dintr-un penalti contestat al lui Iulian Mamele. Antrenorul gorjenilor recunoaște că se așteptau la un meci mai greu. Asta e, anticipam că ne va fi greu, am și zis că avem mulți jucători foarte obosiți și accidentați, suspendați, atât am putut. Din păcate, competiția asta, dacă nu marchez, n-ai cum să te califici. Va trebui să ne adunăm cumva, ne așteaptă un meci foarte greu cu Cluj în campionat și ar că am trebuit să adunăm puncte, că am pierdut și la Corona, am pierdut puncte, așa că va trebui să ne câștigăm punctele în campionat, să nu pierdem Pluton. Președintele clubului nu a fost deloc mulțumit de prestația gorjenilor și nu crede în oboseala jucătorilor. Aceste lucruri ar trebui să dispară, spune Condescu. Avem de învățat de la domnul Negoiță. Se pare că jucătorii de la Târgu Jiu sunt conștienți că trebuie să-și depășească câteodată anumite indisponibilități. Și frigul, poate mai faptul că avem mai mulți sud-americani, nu ne-a prins așa de bine frig. Oboseala, o poți arunca cu Dinamo, poate, dar nu și cu Corona. Și cred că lucrurile astea ar trebui să cam dispară ca să le dăm motive dinainte. Niciodată după un meci în cupele europene, noi nu ne-am mai dus la Târgu Jiu. Am rămas cât mai aproape de locul disputării. Nu pot să spui că n-a avut timp de recuperare. Pandurii trebuie să-și revină pentru că îi așteaptă un meci greu cu Universitatea Cluj. Asta e, să menținem capul sus. Nu s-a terminat, nu-i sfârșitul lumii. Luăm de la capăt, nu a mers și acum așteptăm meciul care vom juca acasă din campionat. Trebuie să ne gândim să câștigăm ca să urcăm în clasament din campionat. Jucăm din 3 în 3 zile, acum se va termina primul tur din campionat, ne vom pregăti mai bine din retur. În semifinalele Cupei României au mers Dinamo, Astra și Petrolul, iar astăzi se dispută ultimul sfert Steaua Oțelul.